Salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou episod de Free Fire. Tocmai ce s-a adăugat update-ul între 12 și 18 mai. Și m-am dus și noi să vedem și noi cum mai este, ce s-a schimbat. S-a schimbat decât imaginea de la Free Fire. Nu e nimic interesant, deci am zis să ne jucăm și noi o țară Free Fire, deoarece nu mai ne-am jucat de mult. Facem și noi un episod așa, foarte interesant. Deci, haideți să dăm start. Ce repede n-a intrat. Și băieții, ca de obicei, noi facem videoclipuri aproape în fiecare zi. Cum ar fi dacă se adaugă ceva nou, dacă este ceva nou, depinde. Cum ar fi la Brawl Stars, am făcut imediat episod cum s-a dat update-ul de la Brawl Pass, adică nu imediat, dar am făcut și unde niște win-uri, așa șmechere. Nu uitați să vă abonați la canalul meu, sau fratelui meu, pe mine mă cheamă Alex IT 511 și pe fratele meu Cristi IT 1, 2, 3, 4. Oh my god, s-a schimbat harta, băieți, nu-mi vine să cred, nu-mi vine să cred. What? Nu mai e factorii, nu mai e nimic, s-au schimbat hărțile în primul rând, s-au schimbat numele de la acestea, hai să dăm și noi, să aterizăm, nu știu unde, nici nu mai înseamnă unde aterizăm. Așa. Berfort, așa, Red Fire, Command Post, nu șmechere hărțile, nu șmechere. Să scrieți în comentarii dacă ați văzut și voi update-ul. Da, băieți, da, băieți. Mai am jucat eu niște meciuri acum 5 minute, să zicem. Dar prostia mea a fost că m-am dus pe atac direct, nici nu știam ce arme aveau echipierii. Și băieți, două hituri și m-a făcut franjuri, sunteți cu la cap. Noi acum încercăm să nu pierdem. Încerc din răsputeri. Op, nu s-a schimbat nicio armă, ești prost, tot așa, katana. S-o fi schimbat numele de la ele, ia. Da, bă, s-a schimbat și numele, ești prost. Hai că vă spun acum, ia uitați. Ia uite, la pistol se numește G8. Fu, contează, băieți, cum se numește armele. Noi hai direct pe atac. Acum a venit și fratele meu. Salut! Frate, tu ai văzut ce s-a făcut la asta, la... Ce actualizare s-a dat la Free Fire? Nu. Să vezi și tu. Dar dacă mi-l instalez? Păi da, îți arătai înainte. Ce vrei să spui? Că nu ți arătai eu. Băi, e armă cumva nouță. Nu e armă nouță. Cred că asta mai era. Intra și noi niște hituri ca proștii. Să ne audă că echipierii să vină. Ia, hai mă să rămân pe ăla. Nu știu ce să fac, nu știu unde să mă duc. Deci că sunt în ăla, în... PUBG Mobile. Nu. Deci că sunt în deșert, ești prost. Hai să o luăm la nimerea, unde plecăm și noi. Zic să o luăm pe aici. Nu știu. Mai sunt încă 34 de oameni. Aoleu, atât de repede mor. Înainte mor foarte repede, în primul rând. Adică eu moram eu. Dar erau și mai ușor băieți. Ăștia au arme acum destul de bune. Și așa gradate foarte, foarte bine. Unii sunt și hackeri. Păi să știi că mai sunt și hacker și... Sunt hacker degeaba, fratele meu. Nu vezi că nici mai nu... ales pe Brawl Stars. Bă, ce naiba e ăla? Crede că-i... Bă, ești prost? Crede că-i om. Bă, dar mașini, ceva, n-avem și noi pe aici mașini, nimica. Nu credeam că sunt mașini. Dar din păcate nu cred. Haida. Așteptăm, băieți, o oră până găsim mașina, așteptăm 5 ani până găsim oameni să-i omorâm. Asta e viața, ce vreți. Băi, cineva pe acolo? Cine e pe acolo, predați-vă. Băieții, cred că nu mă știu pe mine. Haida. Băieți, ce să facem, fraților? Trebuie să așteptăm. Uite, cum mor. N-am nicio mașină, sunt pe aici orfan. În pustietate. Băi, da. Mă, ce să fac? N-am nicio armă, nimic. Ba, am arme, dar n-am mașini. Nu vin idioții de oameni aici să mă omoare pe mine, adică eu omor, dar
Câte unul nu se știe niciodată. Oh my god, hai să vedem dacă putem să notăm puțin. Oh my god. Apa asta cred că n-are nici metru. Adică ce un metru. Hai da oamenilor, hai da oamenilor. Eu opresc încă pe aici, s-ar putea să fie. Bă, ce naiba de asta e? Băi, ce întâmplă asta mine? Ce este? Înseamnă că am luat telefonul ăsta pentru un moment că eu mă uitai acolo sus și sunt trase hituri. What's your name? Dacă știu să vorbească engleză, super, vorbesc în engleză. Da, nici eu nu știu engleză. Ia, unde? Oh, băi, prostule, băi. Stai că e rufușurile acum. Băi, prostule, nu mai trage ca idiotul, băi. Împitule! M-a omorât! Ce credeți m-a omorât? Nu pot să cred, m-a omorât. M-a omorât. Plec de acasă, nici nu mai stau. Nici nu mai stau, plec de acasă, m-a omorât. Plec de acasă. Nu mai stau, nu pui ei. Nici nu mai stau, nici nu mai stau. Fratele meu mă disperă. Mă disperă, hai să pleacă singur fără mine în pustietate. Băi, mă nervează rău de tot. Cum să mă omoară, mă, pe mine așa? Regele Free Fire-ului mă omoară așa. Ce e mai prost oameni de pe planetă? Cred că suntem pe planeta Venus. Ce Venus, băieți? Terra. Adică nu Terra, că Terra suntem noi. Hai să mai dăm un mecișor așa de... Acum, dacă nu câștig, va trebui să-i dau fratelui meu 1.000.000. Acest frate challenge-ul. Accept challenge-ul. Dacă eu voi muri fără să fac 10 kill-uri, îți voi da 1.000.000. Ok, voi să acceptă challenge-ul. Cine a acceptat challenge cu bani? Ai întrebarea șmecheră rău de tot. Op, ce naiba se întâmplă pe aici? Ăsta e eu. Ce o handicapat e și ăsta. Sărim în 3, 2, 1, bum. Buh, ce facem aici? N-are și el o gagică pe aici. Cred că făcea șmecherii cu gagica, dar n-are. Cred că se uită după gagici, băieți. Că mulți se uită după gagici. Eu am un coleg. Adică coleg, da. Care e în clasa, trece în clasa 9. În 2 săptămâni dă știe examenul. Și trebuie să găsească neapărat o gagică. Îi plac foarte mult gagicile. Care îl cheamă Cristi Chris. Nu uitați să dați subscribe la canalul lui, să dați like și să dați comentariu la canalul meu. Tocmai ce s-a apucat de cântat este cea mai bună remarcă de cântat. Acum mulți oameni din tinerețe zic: lasă-mă YouTube-ul, lasă-mă, că mă lasă de cântat. Dar băieți, câștigi foarte multe like-uri, subscriberi. El are 81 sau 82 de subscriberi, băieți. Și are, cred că, 7 videoclipuri sau așa cred eu, sau mai puțin. De unde m-au dus să-i? Da, băieți, ar putea pe ei să găsesc o mașină. Bine, naiba că... Firații, naiba, de unde l-a rămas ăsta așa? Mor, băieți, iar. Sper să mor. Sper să nu mor. Sper să mor. Nu, să nu mor. Uite de challenge, nu voi muri nici mort. Că dacă mor, 1.000.000. Nu. Arme. N-avem nicio armă, băi. Pustietatea, băi. Băi, plec de aici. Șușeaua. Mă, sunt în colț și plecați, mă, de ce? Mi-e frică. Uite, ăla se întoarce la mine, cred că. Am pus ținta pe cap și piu, îmi trage un hit în cap de... E clară. Ia mă văd pe cineva de un handicapat de... Nu sar, că așa am decât un medkit. Mă duc cu trioliară sau ce-o fi asta, nici nu știu. Trioliară, tribaliară, nu știu ce e asta. Triboliară, trialiară, nu știu ce e asta. Nici că mă inițiază, băieți, ce e asta triboliară. Hai, da, ajung să eu dată. Fratele meu, ce căutași? Unde fugași?
dă și tu în postietate? Bravo, frate, bravo, te duci căpățână. N-am nicio armă, băieți, pustietatea lumii. Băi, chiar că sunt în deșert aici, ești prost, chiar că în deșert. Aici niște cartușe cu gloanțe. Aici băieți care este comandant, sau nu știu cum, nici nu mă isează comandant. Aici sigur sunt arme de ce aici este armata regală. Ce armată, mă, că armata nu e bună de nimica. Iau și ăsta. Și haide pe atac! Uite și eu cum trag ca prostul. Băi, de puii mei. Toate furnicile vin pe mine. Nu știu, cred că le plac de mine. Și exact pe picior au venit. Să-mi intre în chilot. Ce te râzi, frate? Tu știi decât să te râzi. Să faci tu episoade ca mine, nu știi să abonezi de lumea și la tine. E bine, fac acum. Cum să faci, mă, acum fac eu, vrei să mă faci de râs aici la lume? Să zici, uite, mă, ăsta e mai bun. Bă, dacă aș putea să intru în asta, mă de aici. Nu mă interesează pe mine de handicapații ăștia. Uite că am ajuns, băieți, aici. Uite, aici cred că s-au bătut în secolul al 2905. O să se bată, mă. Ce mai nu mai trage, bă, arma idiotă care ești tu. Că trag eu cum vreau, nu cum vrei tu. Bă, e cumva mașina. Ce e aia, bă? Băi. Ce nenorocită aia, mă? Bă, nenorocită. Uite, crezi că e mașina și încolo e niște, nici nu mai știu ce sunt alea. Niște lemne puse pe ceva, pe roată și aia e viața. Na, aici luăm medkit, aici, op. Ce n-ai bai acum? Nici nu mă interesează, nici nu se pune aia la arme. Hai, dar nu băieți, îmi pare rău că să vă spun că nu fac niciun kill. Dar nu vin oamenii la mine, fraților, nu vin oamenii de naibă de oameni. Adică nu pot să spun că nu vin, că de venit vin toți, dar mi-e frică. Că dacă mă omor, aoleu, va trebui să iau fratele meu 1.000.000. Cum să-i dau, n-am pierdut eu niciodată atâția bani, să pierd eu acum, Da, tai că plec cu aia, nici nu știu unde e. Îmi dădui medkit ca... Mă, dar nu pot să-mi dau medkit. Dădui altceva, dar nici nu știu. Uite, mai mă disper acum și zona asta. Mă, băieți, hai mă, veniți la mine. Bă, cred că e băiat ăla. Hai să luăm medkituri. Ce arme avem. Să vină toată armata regală pe mine a lui Claus Iohannis, președintele României, care ne-a băgat în carantină timp de o lună sau mai 2 luni. N-am putut să ies să mă întâlnesc și eu cu colegii, dar astăzi, în fiecare zi, mă voi întâlni. Nimeni nu poate să... Te veni înapoi, mă, aici mai fost aici. Nu găsesc băieți oameni. Da, de naiba de oameni. Băi, dă-te, nu sunt oamenii nu sunt oamenii. Ce faci, frate? Nu-ți merge telefonul, te chinui cu el? Bagă-l în găleata cu apă să vezi după aceea cum o să funcționează. Să nu-i zici că îi mulțumesc tu, fratele meu, dacă îl bagi în găleata cu apă. Da, fratele meu, la câtă norozie aia, îți bagă și capul în găleata cu apă, nu? Da, nici nu zice nimic, ai rușine. Dar de ce nu se fie rușine? Wow, tai bă, să vin eu să vă omor, nu vă omor. Așa, ai, ce să omorâră căcățăia doi. Ia, mă, unde-i, mă? Că e moartea ăla. Moartea! Mă, nu fac și un kill. Uite, las încarcă armele. Hai, vină pe mine, hai.
Mai fu unul. Dispărut, băieți. M-a văzut pe mine șef aici. Încar și o mitraliera mea. Op, bă, cine era, mă? Mă. O, găsi aici vestă. Hai să-mi iau și o tără vestă, băieți. Nu ne deranjează vesta pe niciunul dintre noi. O, coborâm pe scări. Hai da. Și acum ne urcăm. Coborâm. Bă, ești prost. Unde n-ai băi intrai? Nu vreau să mă arunc de acolo nici morți. Ce vine zona? Fugi, Alex. Fugi. Și acum să vină unul să mă înjure. Bă, vino mai aici, idiotule. Vrei? Da, ce căzui. Doar cu șaba, îi scăldui bine. N-are treabă. Făcui un kill, frate, nu mai trebuie să mai îți la 1.000.000, papa. Ia-ți gândul de la 1.000.000 că făcui un kill. Care? Unde sunt, bă, frații mei ăia? Unde sunt frații? Frații dinamită. Nu sunt. Unde sunt frații dinamită? Uite, trag șoca, prostul băieți, ce avem noi treaba? Că ăia nu vin la noi să zică ce să zică, băieți. Mă doare gura de atât a vorbit, nici nu mai vorbesc. Mă las și de vorbi, băieți. Eu credeți. Aici trebuie să fie tot acum, vă pariez pe cât vreți. În deșert. Deșertul Sahara. Dar nu există deșertul Sahara, sau? Există, nu știu. Hai, mă, veniți în... Op! Ce mă sperie. Dacă era unul pe aceea, mă căcam pe mine de frică. Unde sunt, mă? Nu mai sunt, băieți. Au murit. Mai sunt încă 10. Pariez că tot să ducă la cadou. Hai că mă duc să aduce șeful la cadou. Să vă arăt eu vouă ce e la cadou. Asta e cadou, mă. Ia. Să moară vete dacă nu e cineva. Trage iurea, frate. Ce tragă iurea, uite. Băi, să moară măsa! Ce-a avut, mă, căcatul Dragovoniu, că și eu te puteam să-l omor oricum. Bă, ăsta era hacker. Da, era hacker, băieți, era hacker, ce să fac? Oricum, frate, nu mai trebuie să dau și milionul, mă scăpai deoarece făcui un kill. Un kill. Bă, ăla-i. Băieți, și cam acesta a fost episodul, mă ales pe mine cu epicodul. Cam acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Să dați un mare like acolo, că deoarece ne încurajează și poate ne încurajează să-i omorâm. Așa? Dacă mai vreți episoade cu Free Fire, să-mi scrieți în comentarii. Așa. Ce să mai vă spun eu despre mine? N-am ce să mai vă mai spun. Și cam acesta și episodul, băieți. Ne vom revedea data viitoare. Pa!